Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la jurnalul TV Giurgiu. Iată care sunt știrile ediției. Mii de bonuri norocoase la loterie. Recalcularea pensiei poate fi cerută oricând. Clădiri istorice din Giurgiu lăsate în uitare. Psihologii prestează și gratuit. Program dificil pentru Astra Giurgiu. Odată cu încălzirea vremii, giurgiuvenii și-au pregătit grădinile pentru a planta răsaduri de primăvară, iar legumicultorii nu au întârziat să apară cu marfa în piața centrală. Pe tarabe este expusă o varietate largă de răsaduri, toate soiurile fiind vândute la prețuri accesibile. Roșii, castraveți, ardei sunt doar câteva dintre răsadurile pe care le găsim pe tarabele din piața centrală. Toate soiurile se vând cu 80 de bani și un leu. Producătorii autohtoni și-au adus recoltele primăvăratice la piață în speranța că își vor scoate cheltuielile. Tanti Florina vine în fiecare an din Crețești, județul Ilfov, pentru a-și vinde răsadurile pe care le plantează cu multă trudă. Asta se seamănă în perioada de ianuarie și după aia se presădesc. Deci fiecare fir se ia și se pune în alveolă. Uitați cum sunt. Și se produce răsadul. Veni știu cum să le însământ. Unii știu, alții nu știu. Deci depinde de omul, cum e crescut la țară sau la oraș. Chiar dacă nu are un spațiu foarte mare pe care să îl folosească drept grădină, domnul Gheorghe din Giurgiu se mândrește cu castraveții pe care îi cultivă în fiecare an. Primăvară, acolo am și eu în fața casei, acolo un loc să-l țiu degeaba. Pui și eu acolo câteva cuiburi de castraveți, să mănânc și eu un castravete proaspăt de acasă. Și cum procedați? Cum le însământ? Cum? Le pui în pământ, le presădesc în pământ și le ud. Dau apă. Le leg, se ridică ei sus, îi leg. În imediata apropiere, domnul Petcu a venit de la Ruse cu o gamă largă de semințe. Și trândafili și semințe, din tot cumpărat. La prețuri cum sunt? Trândafili sunt, da, trândafili sunt la 15, semințe avem și la 9 lei, și la 8 lei, și la 3 lei, prețuri diferite. Pachetul cu semințe de castraveți, morcovi sau dovlecei se vinde cu 3 lei, cel cu semințe de roșii cu 9 lei, iar semințele de pepene roșu costă 8 lei. Unii cumpărători spun că prețurile sunt cam ridicate, dar că nu au de unde să ia mai ieftin. Vreau să iau niște roșii. Luați în fiecare an? Păi iau pe fiecare an. Și de pepene, aș spune și eu acolo, să mănânc și eu un pic de pepene. Câte astea de pepene? 8 lei? E mult? Sau? E mult, că e câteva semințe. Îmi iau eu de la mine semințe, dar nu prea e bune, că nu e tratat. Sezonul plantărilor este abia la început, așa că legumicultorii așteaptă clienții, sperând să-și scoată investiția cât mai curând. În primele două zile după extragerea din cadrul loteriei bonurilor fiscale au fost depuse aproape 4.250 de bonuri câștigătoare. Dacă la Iași au fost depuse cele mai multe bonuri, printre cei mai puțin norocoși se numără și giurgiuvenii, județul nostru aflându-se pe penultimul loc în acest clasament provizoriu. 4.245 de persoane au depus cereri marți și miercuri pentru revendicarea premiilor la loteria bonurilor fiscale, cele mai multe fiind din Iași, Brașov și Galați. Dintre acestea, cele mai multe cereri, respectiv 709, au fost înregistrate la Direcția Regională a Finanțelor Publice Iași, iar cele mai puține, respectiv 370, la Direcția Regională Craiova. La Direcția Regională Cluj au fost depuse 490 de bonuri, iar la cea din Brașov 651 de bonuri. În regiunea Muntenii au fost depuse până miercuri documente din partea a 496 de persoane care au câștigat la loteria bonurilor fiscale. Cei mai mulți câștigători, adică 168, sunt din județul Prahova. În județul Argeș au depus bonuri 107 persoane, în Dâmbovița sunt 71 de câștigători, în județul Ialomița sunt 52, iar în Teleorma sunt 51 de persoane care au depus documentele la Direcția de Finanțe Publice pentru a-și revendica premii. Cele mai puține persoane care au câștigat la această loterie sunt din județele Giurgiu și Călăraș, unde s-au înregistrat la Direcțiile de Finanțe Publice 24, respectiv 23 de câștigători. Cei care au păstrat bonuri fiscale mai pot revendica premii până pe data de 13 mai. Potrivit datelor actuale, valoarea medie a câștigului este calculată la 236 de lei.
Persoanele care obțin și alte venituri după data pensionării pot solicita recalcularea pensiei, astfel încât cuantumul acesteia să fie mărit. În acest sens, pensionarii pot să se adreseze în orice moment casei de pensii. Recalcularea poate fi efectuată în anumite situații, chiar dacă aceasta deja a fost stabilită conform prevederilor în vigoare. Potrivit Casei Județene de Pensii, recalcularea cuantumului pensiei poate fi cerută oricând după ieșirea la pensie. Aceasta dacă persoana în cauză obține venituri pentru care se datorează contribuția de asigurări sociale. Potrivit articolul 107 din legea 2063/2011, pensionarii care s-au pensionat pot opta pentru o recalculare a pensiei în situația în care au realizat venituri după ieșirea la limită de vârstă. Trecerea de la pensia de invaliditate la limită de vârstă se face din oficiu. Pentru pensionarii care s-au pensionat la limită de vârstă și au lucrat ulterior, în baza unei cereri adresate Casei Județene de Pensii, se emite un stadiu de cotizare și se depune la Direcția de Stabiliri spre Stații în vederea recalculării drepturilor de pensie. Cererea de recalculare se depune la casele teritoriale de pensii și, în afară de acest formular, mai trebuie depuse un cupon de pensie, o copie a cărții de identitate și actele doveditoare în baza cărora se cere recalcularea. În cazul persoanelor care sunt încadrate în gradul 3 de handicap, recalcularea se face după anumite condiții. Pentru pensionarii pensionați pe invaliditate gradul 3 și care lucrează cu 4 ore, acele perioade pot fi adăugate doar la limită de vârstă. La trecerea de la pensia anticipată la limită de vârstă se adaugă și perioadele asimilate, respectiv armată și studii. Recalcularea se mai poate face prin adăugarea veniturilor și a stagiilor de cotizare nevalorificate la momentul stabilirii pensiei sau prin depunere de documente suplimentare care nu există la dosar, dar care influențează cuantumul acesteia. În urma recalculării, noul cuantum al pensiei este acordat începând cu luna următoare, celei în care a fost înregistrată cererea. Orașul Giurgiu mai păstrează clădiri cu valoare arhitecturală și istorică, clădiri cu valoare memorială, dar și din rândul celor care au concomitent atât valoare arhitecturală și istorică, cât și valoare memorială. Imobilele încadrate într-una din aceste categorii au rămas puține, iar unele sunt prost întreținute. În plus, la multe se constată lipsa semnelor care să le ateste valoarea. Case frumoase cum nu se mai construiesc în vremurile noastre. Diferite clădiri care adăpostesc sediile unor instituții municipale sau județene sau pur și simplu locuințe ale unor importante personalități din vechiul mediu de afaceri giurgiuvean, oricare au aparținut oamenilor din lumea culturii. Toate cu vechimi de peste un secol mai există încă în Giurgiu. Numărul lor a fost însă considerabil micșorat din cauza celor două conflagrații mondiale, dar și ca urmare a nepăsării oficialităților pe parcursul unor regimuri politice. Clădirile vechi din Giurgiu care au scăpat distrugerilor, fie ele din războaie, fie din schimbările de regimuri politice, sunt puține. De aceea, în lista monumentelor istorice, au fost introduse o serie de instituții și o serie de case particulare, de locuințe, care au scăpat vitregiei vremurilor, păstrându-și nealterate valorile arhitecturale, istorice și memoriale. Giurgiuvenii se pot mândri cu faptul că în urbea lor s-au născut, au trăit, au muncit și au murit oameni care au reprezentat cu cinste la nivel zonal sau național știința și cultura românească. Aceștia nu mai există printre noi, însă casele lor sau cele în care s-au născut există. Așa cum, de exemplu, fostul gimnaziu comunal, actualul centru cultural Ion Vinea există, iar specialiștii giurgiuveni spun că într-o locuință de serviciu din incinta acestuia ar fi văzut lumina zilei academicianul Miron Nicolae Nicolescu, fost președinte al Academiei Române. Tot în Giurgiu se mai găsesc case care au aparținut apreciatului medic Filip Păunescu, al lui Nicolae Cartojan și a multor personalități de renume. Nemulțumirea specialiștilor față de faptul că asemenea clădiri nu poartă însemnul recunoașterii noastre pare întemeiată. Este o rușine că pe multe din clădirile unde legea cere să se pună insemnul de monument istoric, de mai bine de un deceniu, nu s-a reușit de către autoritățile care au această obligație să realizeze
câteva plăcuțe și câteva texte care să-l lămurească pe trecător de valoarea istorică a celor clădiri. Din păcate, prea puține clădiri sunt corect inscripționate, cum spre exemplu este cazul casei Victor Carpis sau Tudor Vian. Multe sunt, tot din păcate, supuse unui proces de degradare iminent, iar autoritățile par neajutorate sau nepăsătoare. Guvernul a adoptat programul național Sprijin la Bacalaureat Acces la Facultate, un plan de intervenție la nivelul învățământului liceal și al celui superior. Programul își propune, printre altele, reducerea ratei de abandon școlar în licee și creșterea ratei de înscriere la facultate. Programul Național Sprijin la Bacalaureat Acces la Facultate, adoptat în ședința de guvern de ieri, își propune reducerea abandonului în primii ani de facultate, precum și accesul mai accelerat la studiile superioare, inclusiv prin ridicarea procentului de promovabilitate la bacalaureat. Programul se adresează liceelor și facultăților care vor organiza activități potrivit specificului pedagogic al fiecăruia, cu scopul de a spori coeficientul de promovabilitate la bacalaureat. Se intenționează ca acesta să ajungă la liceele cu rezultate slabe, la valori mai mari de 59%. Și, de asemenea, se menționează că își propune reducerea gradului de abandon școlar în anul 1 și 2 de facultate, constatându-se că în acești 2 ani de studiu universitar este destul de accentuată rata de abandon. Beneficiarii programului vor fi în special elevii de liceu și studenții din învățământul de stat, care aparțin unor grupuri dezavantajate sau sunt în risc de eșec școlar, respectiv abandon al studiilor. Criteriile de eligibilitate, cuantumul sprijinului și metodologia de implementare a acestui proiect va fi emisă de Ministerul Educației și Cercetării Științifice în termen de 60 de zile de la data apariției hotărârii de guvern. Programul național se va derula pe o perioadă de 7 ani, începând cu 15 septembrie, și va dispune de o finanțare de la bugetul de stat de aproximativ 200 de milioane de euro. Proiectele realizate cu fonduri europene reprezintă subiectul cel mai des abordat de către reprezentanții administrației locale sau județene. Până când va fi încheiată depunerea de proiecte, se discută deocamdată despre pregătirea lor, uneori cu date exacte, alteori cu mai puține informații concrete. Consilierul județean Răzvan Cuc, purtător de cuvânt al PSD Giurgiu, și-ar dori ca la Consiliul Județean să fie elaborate cât mai multe proiecte, considerând că administrația județului ar trebui să fructifice oportunitățile create de fondurile europene. El a declarat astăzi că nu are prea multe informații despre acest subiect, dar nu va ezita să aprecieze eventualele rezultate pozitive. Eu știu că domnul Bean a lucrat la foarte multe proiecte care le-a implementat sau au fost implementate pe vremea domnului Mustățea. Eu nu știu să fi lucrat domnul Mustățea la proiecte, care eu nu fac parte din aparatul executiv al Consiliului, dar m-aș bucura enorm de mult ca domnul Mustățea să-și aplece mai mult atenția și asupra fondurilor europene. Că în fost și la urmă lumea, așa cum dânsul a moștenit de la vechiul președinte proiectele care le implementează și sper să le implementeze. În ceea ce privește Consiliul Județean, au apărut unele date cu privire la faptul că se află în curs de elaborare mai multe proiecte pentru a fi depuse în vederea accesării de fonduri europene. Potrivit unor surse locale, cea mai mare parte a proiectelor ar viza reabilitări de drumuri județene și eficiența energetică a unor imobile aparținând administrației județului. Ședințele la psiholog fac parte din serviciile conexe actului medical și sunt decontate de Casa de Asigurări de Sănătate prin contractele încheiate de medicii de specialitate. În noul contract cadru este prevăzut că beneficiază de servicii gratuite la psiholog doar cei care au suferit sau suferă de anumite afecțiuni și cei care au primit recomandare de la medicul specialist. Ședințele la psiholog pot fi decontate de Casa de Asigurări de Sănătate doar dacă specialistul în psihologie are încheiat un contract de furnizare cu un medic specialist în afecțiuni ca neurologie, psihiatrie, ortopedie și traumatologie, reumatologie, oncologie, diabet zaharat, hematologie, precum și nefrologie. Serviciile de psihologie se decontează ca servicii conexe, raportate de către medicul specialist al cărui cabinet are un contract de furnizare cu un medic psiholog. Poate veni un medic psiholog să facă un contract cu Casa de Sănătate?
În acest moment, serviciile de psihologie sunt servicii conexe, nu sunt servicii care se acordă ca și specialitate medicală. Măsura adoptată de Ministerul Sănătății este pe placul specialiștilor în psihologie. Aceștia spun că aplicarea acestor norme reprezintă practic o intrare în normalitatea sistemului medical din țara noastră, pentru că majoritatea specializărilor medicale sunt strâns legate de serviciile paramedicale. Această măsură vine atât în ajutorul medicilor, cât și a pacienților. În mod normal, în țările civilizate se lucrează în echipă. Aproape la toate specialitățile, cu mici excepții, există psiholog în echipa de medici. Repet, este o intrare în normalitate, pe de-o parte. Pe de altă parte, este un mare beneficiu pentru pacienți. Pentru că nu putem eluda situația reală, situația financiară a majorității persoanelor care nu au bani să-și plătească aceste ședințe și atunci problema rămâne nerezolvată. Ședințele de psihologie fac parte din serviciile conexe actului medical și sunt decontate de Casa de Asigurări de Sănătate prin contractele încheiate de medicii de specialitate. De gratuitate la psiholog vor beneficia doar pacienții care au suferit sau suferă de una dintre cele 9 afecțiuni prevăzute în contractul cadru și care au primit recomandare de la medicul specialist. Muzician american născut în 1991, William Van Halen este basistul care la începutul carierei sale a oscilat în alegerea instrumentului la care și-ar fi dorit să cânte. Cu un tată chitarist și un bunic toboșar, William a optat pentru chitara bas. Deși a cântat inițial la tobe și poate folosi cu succes clapele sau instrumentele de percuție, din 2006 este component al trupei Van Halen. Wolfgang William Van Halen, cel care a primit numele mic identic al compozitorului clasic Mozart, este basistul care l-a înlocuit în 2006 pe Michael Anthony în trupa Van Halen. Despre muzicianul american născut la 16 aprilie 1991, nu se poate spune că provine dintr-o familie depărtată de fenomenul artistic, atâta timp cât tatăl Eddie Van Halen este chitarist, mama Valerie Berghinelli, actriță, iar bunicul patern Alex Van Halen, toboșar. Bărbații adulței familiei i-au pus probleme micuțului Wolfgang la vremea când acesta s-a hotărât să ducă pe mai departe tradiția muzicală a familiei. Deși a cântat la tobe o vreme, Wolfgang a ales până la urmă chitara bas, cu speranța că decizia sa îl va conduce către o misiune mai simplă decât cea a tatălui sau bunicului. Mai târziu a realizat că se înșela, basul nefiind un instrument ușor. Lucrul acesta nu l-a făcut însă să renunțe la bas. Dimpotrivă, va cânta la instrumentul ales atât în trupa Van Halen cât și în cea numită Tremonti. Decizia lui Wolfgang de a cânta la chitară bas a fost luată în momentul în care tatăl său l-a întrebat dacă și-ar dori să cânte împreună. Acest lucru este evident că a contat mult în alegerea carierei juniorului, care, odată trecând prin perioada în care cocheta cu tobele, a căpătat reale aptitudini de clăpar, percuționist și, bineînțeles, baterist. Doamnelor și domnilor, știrile din această seară au ajuns la final. Urmează sport, meteo, iar de la ora 19:45 sunteți invitați la o nouă ediție a emisiunii Giurgiu înainte de toate. Gelu Brebenel vă propune o ediție intitulată Ultima zi. Este vorba despre ultima zi de dinaintea pensionării forțate a unui intelectual care a slujit cetatea Giurgiu aproape o viață. Invitat muzeograful Emil Păunescu. De la ora 21 urmează emisiunea E timpul să vorbim. Eu sunt Florentina Dumitru, vă mulțumesc pentru atenție, numai bine!
găsit la știrile din sport. Jucătorii Astrei au efectuat astăzi antrenamentul oficial dinaintea etapei cu numărul 27. Echipa lui Dorinel Munteanu are meci în deplasare cu viitorul lui Gică Hagi. Cei doi membri ai generației de aur se reîntâlnesc din nou din postura de antrenori. Dorinel Munteanu a pregătit tactica de joc pentru meciul de sâmbătă pe care giurgiuvenii vor juca în deplasare la FC Viitorul. Astra are 3 puncte peste trupa lui Hagi, care are deja 3 victorii consecutive. În tur a câștigat la Giurgiu, având astfel un avantaj moral. Totul depinde de jocul nostru, dar bineînțeles trebuie să respectăm ultimele 3 jocuri ale Viitorului, fiindcă au obținut victoriile, dar și jocul bun au făcut ca să obțină aceste victorii. Și trebuie să fim foarte bine pregătiți. Foștii componenți ai generației de aur, Dorinel Munteanu și Gică Hagi, se vor întâlni din nou de data aceasta ca antrenori. Tot timpul între mine și Gică a fost reîntâlnirea sau întâlnirea. A ținut foarte mult de respect, ne respectăm foarte mult, sigur. Suntem adversari, 90 de minute, dar nimic deosebit. În urma meciului din tur cu Viitorul pierdut de Astra cu scorul de 1-0, Ioan Nicolae l-a demis pe Daniel Isăilă, însă de această dată patronul nu se află lângă echipă și antrenorul ei. Acum nu avem nimic, e tot liniște la noi. Legătura cu domnul Nicolae o are domnul Buduru sau cei din administrație. Păi mă interesează echipa să fie bine. El era sprijinul numărul 1, cel puțin din punct de vedere financiar, era singurul care investea în această echipă și acum că dânsul are problemele pe care le știm cu toții, normal că este puțin mai greu. Neamțul nu se poate despărți de fotbalul german și îi ține pumnii lui Bayern München, care a pierdut aseară manșa tura sferturilor din Champions League cu scorul de 3-1 în fața lui FC Porto. Sper ca Bayern să califice, dar va fi foarte greu. Ați paria pe Bayern? Pariez în tot timpul, chiar dacă pierd, chiar dacă câștig, dar în ultimul timp am câștigat. Dar pariez pe Bayern, știți foarte bine că îmi place fotbalul german. Cu Viitorul, Dorinel Munteanu nu va conta pe Budescu și Moraes, ambii fiind accidentați. Mai sunt 8 etape până la finalul campionatului, iar Astra are un program destul de dificil. Viitorul, Petrolul, Ucluj, ASEA și Dinamo sunt greii peste care giurgiuvenii trebuie să treacă dacă vor să păstreze șanse pentru cupele europene. După antrenamentul de astăzi, Astra li s-au arătat optimiști. Pe Astra o așteaptă un final de campionat de foc. Derby după derby, giurgiuvenii trebuie să țină piepta saltului și să se mențină pe locurile care duc în Europa League. Singurele meciuri accesibile din ultimele 8 etape, Astra le are cu Gazmetan, Ceahlăul și Oțelul Galați. Suntem obligați să prindem un loc de cupă europeană. Din păcate, este foarte greu să mai ajungem să ajungem pe locul 2, fiindcă ASEA Târgu Mureș e echipă care, pot să spun, e într-o formă foarte bună. Dar visul tuturor din Giurgiu și visul patronului să jucăm cupele europene. Asta este obligatoriu să obțină. Totuși, după ce Craiova a primit interdicție de a juca în Europa League, șansele Astrei au crescut considerabil. Astra e o echipă cu experiență. Anul ăsta am avut și meciuri în Europa League și nu cred că ar trebui să fim speriați de viitor acum. Chiar dacă Astra va repeta isprava de anul trecut, conducerea echipei va aborda o tactică economică pentru viitor, anunță Florescu. Din ce au vorbit cei din conducere cu noi, echipa de acum înainte se pare că va trebui să se autofinanțeze și tocmai din motivul ăsta o clasare cât mai bună noastră va fi benefică pentru club. Pentru a se autosusține, Astra va trebui să renunțe la jucătorii cu salariile mari, însă astfel și performanțele vor scădea. Depinde ce planuri au cei din conducere. Dacă de sezonul viitor vor hotărâ că salariile jucătorilor vor trebui să fie mult mai mici și vor aduce jucători care să accepte salarii mai mici, probabil că o să reușească să se autofinanțeze. Dar nu știu în ce măsură o să reușească și performanțele care le-au reușit până acum. O mare parte din jucători au contractele scadente în vară, însă până acum nu li s-a propus prelungirea înțelegerilor. Sunt mulți jucători care își termină contractele în vară și, din câte știu eu, deocamdată nu s-a vorbit cu ei. Așa că cel puțin acești jucători cred că nu o să mai facă parte din lotul Astrei de sezonul viitor. Acestea au fost știrile din sport. Vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați, faceți mișcare în fiecare zi pentru că sportul este sănătate. La revedere!
Și vineri vremea se va menține mult mai caldă decât ar fi normal pentru această dată, dar va deveni în general instabilă. Cerul va avea norări temporare accentuate spre seară și mai ales în cursul nopții, la început în nord-vest, apoi în vest, centru, nord și nord-est, unde pe arii relativ extinse se vor semna la averse. În restul teritoriului, astfel de fenomene își pot face apariția pe spații restrânse spre sfârșitul intervalului. Vântul va prezenta intensificări temporare în majoritatea regiunilor. Temperaturile maxime se vor încadra între 19 și 27 de grade, iar cele minime între 5 și 14 grade. La Giurgiu vom avea mâine tot o zi cu soare, abia spre seară este posibil să apară norii. Vor fi din nou temperaturi ridicate cu valori maxime ce se apropie de 24-25 de grade Celsius în Giurgiu și Comana și 23 de grade la Mihăilești, Bolintin Vale și Hotarele. Vântul va sufla cu o viteză de 19 km pe oră din direcția vest-sud-vest. Presiunea atmosferică va fi de 760 mm coloană de mercur, iar umiditatea de 51%. Apele Dunării sunt în scădere cu 20-30 de centimetri, cota probabilă fiind 375 centimetri.